Dragii mei, cât credeți că v-ar lua să faceți acest tort amandină? Păi, dacă nu socotim și pauza de stat la frigider, nu munciți mai mult de o oră, pentru că este fără coacere. Și exact cu aceeași rețetă puteți să faceți și prăjituri amandine individuale. Să vedem ce ne trebuie. Ingrediente: un pachet de 400 de grame de pișcoturi cu cacao, 200 de grame de ciocolată cu lapte și 300 de grame ciocolată amăruie cu 45% cacao, 250 de grame de unt cu 82% grăsime, 200 de ml de frișcă lichidă, 2 gălbenușuri, 2 lingurițe rase de cafea solubilă, 2 porții a câte 50 de grame de rom, esență de rom după gust, 150 de grame de zahăr, 350 de grame de apă, un praf de sare și opțional încă 200 de grame de ciocolată amăruie cu 45% cacao și 20-30 de grame de ulei. Ne vom ocupa mai întâi de cremă. Pregătim o baie de aburi și știți deja regula, apa din oală nu trebuie să atingă castronul de deasupra. Punem mai întâi untul la topit. Adăugăm și un praf de sare. Când untul este aproape lichid, adăugăm ciocolata. Amestecăm. Când ciocolata e pe jumătate topită, adăugăm și gălbenușurile de ou, care sunt foarte importante. Dacă nu le adăugăm, crema se va tăia mai târziu. Acum amestecăm continuu până când totul este topit și omogen. Transferăm într-un castron, de preferat metalic, pentru că răcește crema mai repede. Și adăugăm restul de ingrediente: frișca lichidă, o porție de 50 de grame de rom și dacă nu folosiți alcool, îl înlocuiți neapărat cu apă, nu îl scoateți de tot, esență de rom, pe care o puneți după gustul vostru, eu am aici 5 grame, și cafeaua solubilă, care nu se simte în cremă, doar subliniază gustul ciocolatei. Amestecăm energic până când toate ingredientele s-au încorporat bine. Veți obține o compoziție foarte lichidă, dar nu vă speriați, se va întări perfect. Eu o să pun crema în congelator ca să se întărească mai repede. Și asta a fost cea mai dificilă parte a tortului. Procedem să facem și siropul. Punem zahărul pe foc mare, împreună cu vreo 30 de grame de apă. Așteptăm până ce toată apa s-a evaporat și zahărul se caramelizează frumos. Nu lăsăm să se închidă la culoare prea tare, pentru că altfel va avea un gust amar. Turnăm apa buluc peste caramel și când totul este dizolvat, închidem focul. Acum torn siropul într-un vas doar suficient de mare încât să-mi încapă pișcoturile în el. Peste sirop pun iarăși rom, dacă nu-l folosiți puneți apă, esență de rom după gust, eu am aici 7 grame și încă puțină cafea solubilă. Încă o dată vă spun, cafeaua nu se simte, doar subliniază gustul ciocolatei. Următorul pas este să pregătim pișcoturile. Le tăiem pe măsura formei pe care o folosim. Eu o să folosesc chenarul metalic pe care l-am folosit și la tiramisu, o altă prăjitură rapidă și delicioasă. Însiropez pișcoturile scurt, o secundă-două. Dacă vă place mai umed blatul, le mai țineți o secundă în plus. Clădim primul strat de blat. Acum am scos crema din congelator, a stat cam 20 de minute
timp în care am mai amestecat o dată în ea. Priviți cât de bine s-a întărit. Voi pune cam 280 de grame de cremă per strat și voi avea 3 straturi de cremă și pișcot. Dacă vreți cremă mai din belșug, se pot face doar 2 straturi, la care o să folosiți câte 420 de grame de cremă. Nivelăm bine. Băgăm la frigider de data asta 2-3 ore sau cât este nevoie ca să se întărească bine. La sfârșit, trebuie să ne rămână o porție de 80-100 de grame de cremă. O voi pune într-un poș cu dui mic stelat. Cu asta voi decora la sfârșit. După pauza de frigider, scoatem chenarul. Eu l-am încălzit cu mâinile pe toate părțile și acum iese ușor. Acum, dacă vreți, puteți să decorați tortul direct din stadiul ăsta. Sau puteți să-i mai aplicați o glazură de ciocolată. Glazura se poate face fie un pic crocantă sau mai moale. Ca să iasă puțin mai crocantă, la 200 de grame de ciocolată amăruie cu 45% cacao, adăugăm 20 de grame de ulei de floarea soarelui, dar este foarte important ca uleiul să nu aibă niciun gust. Dacă e puțin rânced sau are gust de semințe de floare, se va simți automat în tort. Topim la microunde sau pe aburi. Dacă vrem o glazură mai moale și mai subțire, adăugăm cam 30 de grame de ulei. Hai, poate 35. Sunt curioasă să-mi spuneți voi ce variantă de glazură ați încerca. Transferăm tortul pe un grătar cu o farfurie de desubt și turnăm fix în mijlocul lui toată ciocolata cu ulei. Cu o paletă încurajăm glazura să o ia la vale ca să acoperim și marginile, dar trebuie să avem grijă să nu hârjim și stratul de cremă de dedesubt. Puteți să și înclinați ușor tortul dintr-o parte în alta ca să ajutați glazura să curgă. E gata! Acum punem în congelator 5-10 minute. Imediat ce glazura s-a solidificat, cu crema pe care am păstrat-o în poș, facem o margine foarte simpatică. Începem dintr-un colț și cu ajutorul poșului formăm o mică buclă sau un mic val. Nu știu cum vi se pare, dar vă asigur că e chiar ușor. Doar facem val după val. Unde se termină unul, începe altul și tot așa pe toate marginile. Am terminat! Voi decora și acest tort cu o simplă căpșună făcută evantai, la fel cum am făcut și la tiramisu. Puteți însă să folosiți și un trandafiraș natural roșu. Iată-l, minunatul tort amandina! Spuneți-mi dacă vă place printr-un like sau un comentariu. Puteți să-l tăiați și în cuburi și să glazurați fiecare cub în parte cu glazura de ciocolată. Se obțin astfel superbe prăjituri amandine fără coacere. Orice tort trebuie lăsat să stea o noapte la frigider înainte de a fi tăiat, așa este cel mai bun. Eu însă am încălcat această regulă și l-am tăiat acum pentru că mâine nu o să mai am timp. Deci așa arată straturile. Glazura mea este mai groasă și puțin crocantă. Am 3 straturi de pișcot care nu și-au tras bine umiditatea încă, mâine vor fi perfecte. Și crema care este ciocolatoasă și delicioasă. Eu am o felie de tort desavurat acum, iar vouă vă dau întâlnire cum altfel decât la următoarea rețetă. Pupici mulți, dragii mei, numai bine!